va bucura pustia Iordanului și mărirea Libanului se va da lui și cinstea Carmelului. Poporul meu va vede, va veni și ne va mântui. Atunci se vor deschide ochii celor ori și urechile celor surzi vor auzi. Atunci va sări focul ca cerul și limpede va fi limba urcabilor. Izboare de apă vor puse în pustie și pâraie în pământ însetat. Pământul cel fără de apă se va preface în bălți din ținutul cel însetat. Să nu oprească păcatele mele venirea aici în Sfântul Tău și mă iartă ceea ce ești la bună ca să fie fără de o strâmbă și să crezi și acum. Te slăbim pe tine, stăpâne iubitoare de oameni atunci viitorile, împărate, ceea ce ești mai înainte de vești, te slăbim pe tine, zilitorile și făcătorile toate, te slăbim pe tine, Fiul al lui Dumnezeu, unul născut, cel ce ești fără de tată din mamă și fără mamă din tată. Cel ce a frazit cu ceasă, cu grup te-am văzut, iar la acesta de acum de săvârșit te vedem pe tine. Iar împărăția Domnului nu are sfârșit. Astăzi pământul și marea și-au împărțit bucuria lumii și lumea s-a umplut de veselie. Stăpâne, sfințește aceasta, Duhul tău cel sfânt. Oameni împărate, vină și acum cu povărârea Sfântului tău Duh, care sfințește toate și sfințește și apa aceasta. Amen.
Nu, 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 nu